Salutare tuturor fraților și bine vă găsesc la un nou episod de pe acest canal. Astăzi filmăm pe Metin de Agora împreună cu Mădălin. Nu sunt cu el pe Skype, dar o să facem un set de 1v1. Bun. Facem cu items pe noi, în afară de costum, doar armă. Haideți să începem. Și linkul de la server aveți în descriere, fraților. Dacă vreți să mă vedeți, intrați și voi pe aici. Go. Haideți să-l batem. Poate facem două seturi, cine știe. Cred că și-a bătaie destul de mine. Avem un skill. Nasol. Deja să fac costumul ăla că e design și îmi place cum arată. El alergă așa. Nu, dacă nu dădea critică murea. Lol. Deja că mă bate. Nu știu ceva dacă mă bate. Yes. Nu știu, văd eu. Văd și armură, bravo. Fie că spărările. Când vă zic cum mă bătu ăsta. Ok. Hai mă, 2-0. Hai mă, hai, 2-0. Bravo mă, ești zeu. Hai mă, Spartacus. Ok. Nu! Nu! Dă tu skill-ul. Deci dacă îmi dă ăsta 5-0 mă las. Deci nu știu, mă las. Deci dacă îmi dă 5-0 mă las. Cred. În fine. Go. E enervant până nu. Nu, dai, băi! Încă, mă las, să nu. Deci încă avea. Puteți să dați acolo, 906 chiar. Deci asta e ghinion maxim. Nu știu ce să zic, dar e ghinion maxim, serios. Hai. Hai. 4-0. Hai să te egalezi. Hai să te egalezi. Facem un set bine. Tric. Avem și rezultați. Da, așa două mare. Da, 10 sau totuși. Da, 3-0, ok. Stau, bă! Go. Nu, am redus, stai că-ți poți. Cât a dat, mă? Stun. Stun, mă! Stun, mă, n-au. Doamne. Am tentat să tușesc îmbrăciși. Cine mai e recivara? Ce să... Doar kid. Go. Amă, că ești tare în flăci.
Culcat. Nu știu ce go, dar asta de să răspund. Nu, că da, știi ce face. Nu! Da, vrei să mor cerul. Serios, să mor cerul. Cum mă bate, mă, bă, dar cum are băbulanul ăsta să dea critici? Nu știu, am dat pe așa. Eu am mai filmat un video cu el, dar am filmat fără sonor. Ok. Hai cum set. Nu știu. Mai avea 70 aproape. Bine, m-am atins. Video ăsta cred că o să fie așa mai lung, nu știu, am eu presimțit. Mă cred cu astea. Dacă aveam ăsta, ori de PvP minima, eram picat mult mai greu. Erai pe jos și să ratezi, frate. 5-0 cred că îi dau. Nu îi dau, n-am șansă. De fapt, cu 6, dacă îi dau așa continui. F2, mă. Ok. Stun. Stun, mă. Cum se grăbește el, mă. Ok. Nici și viața cum e full, mă. Mă zic omă. Băi, frate. Cum mă se regenera și skill-urile. Bă, scoate stunul și... Ok, băi, frate. Băi, ce dracu, mă. Bun. Hai. Corp. Și-a băgat și el corp. Nu! 5-1. Bă, 3-1. Dacă vrea să-mi dea un punct, mie sincer îmi convine, adică...
Cred că nu asta. Ce? Doar ai fost aici și eu eram aici și mă bătu. Mort. N-are. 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 Nu cred. Deci crezezi aici. Deci, când crești, frate, mă, bă, dar ia-ți câteodată. Nu știu, frate, cum mi-a scos doamna, da? În fine. Fii dacă nu bate, e de la 3-2. De la 3-0, pardon. Ce pistă! Mai cum o bate de mă lasă, mă. N-am idee cât e. Vreau și noi. Dacă toți suntem noi răi. Hai mă, dă-te manacul tău. Nu! Ce prost. Nu! Hai. Deci dacă mă bate asta e. Dar nu știu, prinde criticile alea acum. Sau scose ceva de pe mine. Scose, frate. Nu știu, nu știu. Acum sper să-l bat, să fie egal. Nu! Greși, apăsat din greșeală. Cum veni exploit. Și așa, cred că o să filmez și eu un video. Reclam. Ok. Așteptăm. Eu văd aici la ceva frumos. Ok. Nu mai facem niciun set după ăsta. Cu unul deja la 2. Go. Amin. Ok, băi, bun, frate, cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, de subscribe, de coment, de share și ne vedem data viitoare. Sau